un caz ușor și că se avea să vorbim cu copiii. Au așteptat până la ora 8 seara și au văzut două mașini, au fost prevenise cu 4 polițiști ca să ia și bebelușul. Practic, bebelușul de numai 3 luni, care este un foarte mare abuz, este un drept fundamental al mamei de a fi despărțită de bebelușul pe care îl adoptăm. Bebelușul de 3 luni se poate fi văzut doar de 2 ori pe săptămână, câte 2 ore de mamă și de tată. Aici au fost văzuți ieri. Este inexplicabil modul cum au acționat acești oameni. Au pus bebelușul la tot felul de analize, la radiografii, CT scan, computer tomografici. Nu au găsit nimic, valoarea părinților, dar aceasta numai devreme de luna februarie. În același timp, au fost anunțați părinții că se demarează procedura de adopție. A fost colegul mine aici când au fost în România. Ea este asistent pediatru și a făcut și cursul de psihologie a copilului. Acolo, cum au ajuns în Norvegia, el s-a integrat rapid, pentru ca inginer IT în întreținerea rețelelor de calculator de la primărie, spital și școală. Sunt o familie normală, în care nu a existat evidența de un abuz. Vecinii au referințe foarte bune despre ei și chiar le vom face publice aceste referințe și au arătat disponibilitatea să meargă acolo să facă această filmare. Pentru că nu a reușit să termine, dar deja am venit multe casele. Marius a fost amenințat că nu am vedea copiii niciodată dacă face nu înțeleg dacă ei sunt o instituție. Da. Bun, v-am văzut foarte afectată pe dumneavoastră, erați și foarte supărată de ce se întâmplă. Spuneți-mi exact ce părere aveți despre ce li s-a întâmplat copilor și ce ar trebui să se întâmple și ce ar trebui să facă statul. Sunt foarte afectată pentru că sunt mamă, sunt bunică, sunt profesoară și mi-am ales această profesie din vocație și din dragoste pentru copii. Cred că ne-a luat și prin surprindere acest caz, pentru că nu ne așteptam ca un sistem de protecție să aibă o astfel de atitudine. Nu ne așteptam ca un sistem de protecție să ia, vă puteți imagina, să vină niște mașini și să ia copiii de la școală, fără să spună unde îi duc. Da? Vă imaginați apoi tot așa niște mașini, ca pe nu știu ce vremuri, ca în filmele cu hitleriști, cu fașiști, nu știu, să vină acasă să ia băieții. Vă dați seama, smulgi pur și simplu, cum scena, vă imaginați că este de groază, copiii, băieții smulgi, mama rămasă lăuză cu bebelușul de 3 luni în brațe, da, cu casa goală, luați la poliție ca și cum ar fi niște criminali, deși ei sunt intelectuali, el este IT-ist, are grijă de toată instalația de computere din orășelul acela, ea este asistentă medicală, deci nu sunt oarecine acolo. Oamenii ăștia s-au dus într-un orășel liniștit ca să trăiască o viață liniștită și nu au bănuit ce o să se întâmple. Deci a fost mare surpriză, pentru că nu te așteptai, o țară civilizată ca Norvegia, nu te așteptai ca un sistem de protecție să procedeze în felul acesta. Te așteptai să invite undeva la o masă, să discute, să întrebe, știți cum, am aflat așa, te așteptai să ia copiii, să discute cu ei frumos, să-i întrebe. Nu te așteptai să-i smulgă din familie și să-i ducă care mai de care unde au considerat ei. Mă doare foarte mult, pentru că știu că Ruth este lăuză. Și știu din proprie experiență cât de vulnerabile sunt femeile lăuze și predispuse la depresie. Eu nu știu cum mai respiră. Nu știu, mă uitam alaltăieri la un alt post de televiziune, nu mai știa nici să mai vorbească românește, deși ea a lucrat aici cu copiii străzii. Nu mai știa, pentru că îți omoară celule, îți omoară neuronii. Vă dați seama cum dorm oamenii ăștia dacă dorm? Vă dați seama dacă oamenii ăștia mănâncă? Vă dați seama în ce situație sunt? Vă dați seama ce simt când își dau bebelușul înapoi după ce l-au văzut 2 ore? Acum că au văzut, ieri au văzut băieții, vă dați seama ce a fost acolo. Deci este un film de groază. Eu nu-mi imaginez că lucrul ăsta se întâmplă real în secolul 21 și într-o țară civilizată. Ați lucrat foarte mult copii, îi cunoașteți. Da. Sunt convinsă că și
copiii sunt foarte afectați și probabil vor fi în viitor. Da, sigur că da, copiilor, da, bineînțeles, ce să vă spun, noi ne rugăm ca ei să fie protejați și mental și sufletește și fizic și din toate punctele de vedere, dar normal că vor fi afectați, de aceea ne și luptăm în felul nostru pașnic, civilizat, ca ei să fie cât mai repede în familie, pentru ca trauma să nu continue și să fie mai tare afectați. Vă dați seama ce simt ei acum când vine Crăciunul? Li s-a permis să facă cadouri. Cum v-ați simțit dumneavoastră dacă ați fi mamă, să vă duceți să faceți cadouri și să nu știți dacă le puteți da sau nu, personal, sau să dați cadouri și după aceea să te... Este extrem de dureros. Deci, pentru noi, aceasta este prioritate. Nici noi să știți că nu avem Crăciun. Dacă ei nu au Crăciunul cu copiii lor, nici noi nu avem Crăciun. Nici noi nu avem liniște, nici noi nu ne putem bucura de aceste sărbători până când vom ști că acești oameni sunt împreună cu copiii lor. Și vom plânge de bucurie alături de ei când își vor avea copiii lângă ei.